Știți că nu e ușor să mergi pe bicicletă cu dita mai rucsacul în spate. Cu rucsacul în spate prin București. Mi era dor să merg un pic la în general, nu neapărat prin București, cu minunatul trafic și respect pentru bicicliști. Promis că o să vă răspund întrebărilor de pe Instagram și o să fac un video în question and answers și o să-i răspund prima oară Cătălinei, bună Cătă, care mă întreabă dacă mai merg la munte. Am luat bicicleta și mă duc. Tot mă întreba Irinuca, unde mai mergi? Dacă la munte. Dar dacă mă mai întreabă lumea, de exemplu Renati Nati, unde va fi următoarea destinație, o să răspund. De fapt, nu vreau să răspundeți, pentru că, uite, mă întreabă și Mihai Visa, o să pleci și prin Asia, și GLD, are you still planning to go to Asia soon, bro? E Gian Maria, tipul din care m-a găsit în Bari. Dacă plănesc să mai merg în Asia. Deci da, aștept acum viza de Rusia în, cred că 5 zile o să o am. Am prins un proiect în Siberia, pe lângă munții Altai, cu copii, o tabără de engleză, o tabără de vară. Și o să trec prin Bulgaria, prin Turcia, prin Georgia, prin Azerbaijan, prin Kazakhstan și apoi după Rusia, că mai povestesc. Ce cald! Și am ajuns la Băneața, sunt gata să fac autostopul. Era dor, Rebrașov. Așa, să mă răspund întrebărilor. Sergiu 2006, 16, acolo. Mă întreabă câți ani am, de cât timp călătoresc și spune că îi place de mine că sunt mereu vesel. Mersi, Sergiu. Am făcut 31 de ani. A fost prima aniversare după vreo 4 ani în țară. 30 făcusem în Brazilia, 29 prin Ecuador, 28 parcă eram în Georgia, 27 eram în Malawi. Dar uite, trebuia să mă prindă și ziua mea odată din nou în țară. Și de cât timp călătoresc? În ultimii 6 ani, dacă punem cap la cap, 4 am călătorit. M-am mai și întors prin țară. Deja a devenit un stil de viață. Chanel, că oprit o mașină. Cine făcea autostopul? Și cine mă lua la autostop? Prietenul nostru, călătorul, hai! Cum e, mă, să te am măruță la ocazie? Cum e? Bă, ce coincidență frumoasă! Până la Znacov. Puțin câte puțin ajung. Hai că am ajuns cu Doru până la Ploiești. Mersi, Doru. Și să vă mai răspund întrebărilor. Carmina mă întreabă câte țări am vizitat. Dacă pui și România la socoteală, sunt 59 de țări? Hai la Brașov. Mateaș Gabriela mă întreabă unde ai călătorit prima dată. Nu știu ce să răspund. Ce înseamnă prima dată? Probabil te referi la călătoritul extrem, așa, cu autostopul, cu rucsacul pe lungă durată. După facultate am vrut eu să văd Europa. Așa că vreo 3 luni am văzut jumătate de Europa. Hai să punem pe asta ca o primă mare călătorie. Și am văzut Europa de vest. Și apoi a urmat o a doua vară în care am văzut cealaltă jumătate. Dar cu toate astea, normal, e firesc. Prima dată am călătorit în țară, în România. Slavă Domnului, am mers, am cutreierit poteci și am trecut prin toate județele țării și am văzut locuri minunate. Ok, și cu rockerul Constantin, care m-a luat așa din mers, am avut foarte mare baftă la ocazie. Pot să zic doar așa că sunt în Ucea de sus.
Știți voi unde este? Către ce muți mă îndrept? Stați așa, să vedem ce mai zice lumea pe aici. Artenie, David, ce mai faci? Din ce în ce mai bine, că mă apropii de munte. Denisa 18 Alexandra, în câte țări ai călătorit? Mai spus, deci să tot fie aproape 60, 59 de țări. Și locul preferat în care ai călătorit. Acum, greu de zis. Nu știu dacă există vreun călător să spună, Doamne, asta e cel mai frumos loc, să fie nevoie să alegi doar unul. Bineînțeles că există un top. Și experiența fiecăruia normal e diferită. Dar dacă ar trebui să aleg, aș pune Patagonia ca natură și așa, nu știu, America de Sud în general ca atmosferă, istorie, lume, oameni minunați. Am stat 2 ani acolo, un an înlocuit într-o comunitate de indigeni în Ecuador ca voluntar și un an am darat întregului continent, așa că nu știu, e greu. Haideți că am dat de primele marcaje. Cu Iosif Pelibne Manele am ajuns până în orașul Victoria, Ovi Moldo. Dintre toate destinațiile tale vizitate până acum, până în prezent, care a fost cea de suflet și ți-a plăcut cel mai mult? De suflet, bineînțeles că sunt și locurile unde am locuit mai mult, adică Malawi în Africa, un an și tot un an în Ecuador, unde am fost ca voluntar. Și trăind acolo cu oamenii am avut niște experiențe inedite și trăind pentru o perioadă mai mare de timp am avut ocazia să cunosc mai pe îndelete cultura locală. Așa că locurile astea sunt mai aproape de sufletul meu. Și tot el mă întreabă care e bugetul pentru o călătorie. Bugetul meu este de $5 pe zi. Doar de mâncare. Strict de aleală. Nu dau banii pe transport. Mijlocul meu preferat este autostopul. Nu doar că e gratis, dar ai prilejul de a întâlni oameni și așa cunoști cel mai bine cultura locală, intrând în contact cu cei de acolo. Nu dau banii pe cazare. În primul rând am și cort după mine. Și apelez la Couchsurfing. Couchsurfing este o pagină, o platformă online pentru călători, unde tot așa ai ocazia de a sta gratuit la localnici. E o modalitate excelentă de a face prieteni, de a cunoaște un loc prin prisma celui care trăiește acolo. Am și găzduit mica mea garsonieră din București, oameni de peste tot, și de prin Europa, și am avut de Malaysia, Hong Kong, Argentina, bineînțeles, Turcia, Europa. Am și fost găzduit de oameni minunați de peste tot unde am mers. Dacă vrei ceva cu adevărat, nu e imposibil. Mulți se plâng, vai, de scump, n-am bani, n-am timp. Trebuie să doar să vrei cu adevărat ceva. Așa, și tot legat de buget, bugetul meu de $5 pe zi vine din chiria garsonierei, din bănuții ăia, eu mă întrețin, adică mănânc. Sunt o grămadă de modalități. Sunt oameni care cântă la un instrument, fac jonglerii și eu de asemenea aplic la tot felul de proiecte ca voluntar în schimb de cazare și masă. Numai să vrei. Sunt N oportunități. Și nu ai neapărat nevoie de bani. Păi țara noastră e țara noastră, dulce pajiște albastră, vine ploicica. Hai să plouă noaptea asta, dar mâine nu, da? Natură! Bună dimineața! Primul refugiu care am dormit, cu susuri de izvor, cu tat de păsărici, cu niște ceapă și conserve și o cascadă. A fost bucur adevărat azi. Și nu v-am zis, n-am dormit singur în refugiu, am împărțit patul, așa zis, cu un cioricel. Am auzit toate. Cum trechiorul ăsta, ce bolburată e. E pod doar acolo, aici. Ne dezbrăcăm! The conquest of paradise begins. Tot de zăpadă. Iha! Caprița. Una, două. Surprinzător, nu sunt singur. Am mai văzut 3, nu știu de unde au apărut.
în creastă. Sunt la propriul nori. O, Doamne! O, Doamne! Ce acolo? Am ajuns împreună cu voi pe acoperișul, acoperișul României, în Munții Făgăraș, cel mai înalt vârf, Moldoveanu! 2544! România! Te iubesc, vă iubesc! Că mă mai întreba lumea, de ce mergi tu haihui, de ce mergi tu Brambura și călătorești, uite, de-aia, pentru clipele astea minunate când ești tu cu natura, te încarci de energie. Oh! 2544, mâine la 0 metri, mă duc la mare. Vama veche, sosesc! Cine a ajuns până aici este un învingător. Am semnat și cartea The Book of Moldoveanu. România, te iubesc! Cântă cucul într-un brăduț, de răsună în Cernăuț. Mai întreabă Stefi când ajunge în Ecuador. Hehe. Rămâne de suflet țara în care am trăit un an ca voluntar, comunitatea Shuar cu indigeni din Amazonia. Nu știu, lumea e de descoperit, mai am atâtea locuri de vizitat și de explorat. Dar până în Ecuador ne-am ajuns la Vama veche! Așa, de la munte la mare. Mă mai întreabă Cosmin, avea niște sfaturi de călătorie. Vrea să călătorească prin Europa, pe jos. Oricum, ai alege să călătorești pe jos cu autostopul, ai în primul rând nevoie de rucsac. Am și mers pe jos, am făcut Camino de Santiago, drumul Sfântului Iacob. În Spania, vreo 900 de kilometri am mers pe jos în o lună și un pic. Și e al naibii de important rucsacul, cât de greu e, orice lucru mărunt contează, orice gram în plus. Depinde și de stilul tău de a călători, dar hai să spun eu ce card după mine. Nu lipsește cortul, am un izopren, o salteluță, se vede aici, sacul de dormit, încălțări foarte bune, eu sunt aproape mereu în sandale și lucruri esențiale, un briceag, o lanternă, haine, chiloți și ciorap cât cuprinde, chestii de încărcat, bineînțeles. Dacă te pasionează fotografia, o cameră, micătuță de bip ajutor, chestii cu care, nu știu, te gândești, pleci la munte câteva zile, practic lucrurile alea le-ai luat și într-o călătorie de 3 luni. Mai că poate ții ceva mai multe haine, depinde de sezon, depinde de loc. În al doilea rând, ia cu tine optimismul, zâmbetul, încrederea în tine și încrederea în oameni. Și trăiește viața. Bun. Ce m-ați mai întrebat? Dacă am fost vreodată de călătorii? Sincer, nu. Chiar nu mi s-a întâmplat lucruri evidențesc că treci prin peripeții. Îmi duc aminte totuși că prin Venezuela am trecut o perioadă de criză, o situație destul de dificilă și a fost nevoit să dau, nu găsesc la un moment dat un telefon celular așa, de rezervă în caz de un atac, să-l am în caz că vine vreun hoț, dar am fost nevoit să dau tocmai unui militar care vrea ceva. Dar face parte din aventură. Trebuie cineva dacă mai fost în Antarctica. Visul meu ce de ajung pe toate continentele. Am fost acum Asia, am fost în Africa, America de Sud, cunosc Europa. Am ajuns în Ushuaia, localitatea cea mai sudică din America de Sud, țara de foc, aparține de Argentina. Și chiar am încercat totuși să ajung în Antarctica, sunt două modalități. Ori te duci pe o croazieră de lux de mii de dolari, ori ești cercetător și te duci pe un proiect de caut de știință. Am întrebat pe la agenție dacă au nevoie de ceva voluntari, a zis că sunt în stare să ștergi și pinguinii la fund, însă n-a fost să fie.
poate altă dată. Bună dimineața din Cordin, vama veche. Veniți, vama veche, fără cort. Hai să mai răspund la întrebări. Te mă întreabă Jesus Sergiu. Cum am ajuns să călătoresc pe Toma Pamon? Bun, dacă faci ceea ce-ți place și îți dorești cu adevărat, e simplu. Nu e mare. Și cum am ajuns? Cu autostopul. Așa pot să răspund și un mesaj. Adiroc21 mă întreabă când o să mai pleci în călătorie, nu ți-e urât să pleci mereu singur? Pentru că merg cu autostopul, utilizez couchsurfing, așa că stau la oameni la local, deci am contact cu fiecare zi cu oameni, așa că singur nu sunt. Bineînțeles, călătoria în sine, nu știu, n-am un companion de drum. E destul de dificil să găsești pe cineva așa competitiv cu tine, că nu e ușor și pe distanțe lungi, pe durate ani de zile, dar se mai întâmplă. Uneori să mai întâlnești pe cineva dacă ai un drum comun de 2-3 zile, o săptămână, să întâlnești alți călători. Mersi tuturor de susținere, follow, de asemenea și pe YouTube și pe Instagram, Smiley Traveler, și sper cât mai des să vă trimit fotografii și să continuați.